Diagnosticul afecțiunilor degenerative ale spatelului se poate pune și clinic, însă imagistica este de elecție, cum ar fi radiografia sau computer tomograful, dar cel mai important este RMN-ul de coloană, atunci când vorbim de zonele cervicotoroacolumbare. Atunci când pacientul suferă de una sau mai multe afecțiuni ale coloanei vertebrale, primul pas este stabilirea indicației terapeutice. Mergând pe principiul evidence-based medicine sau medicina bazată pe dovezi, vom repeta RMN-ul la câteva luni după terapia urmată pentru a putea compara rezultatele între RMN-ul inițial și RMN-ul făcut după terminarea tratamentului. Odată stabilit diagnosticul, începem tratamentul personalizat multimodal care se adresează atât cauzelor cât și efectelor. Acest tratament constă în elongații, ca să spunem așa. Termenul de elongație este mai degrabă un termen popular, pentru că corect el este decompresie vertebrală axială tridimensională, adică pe cele trei axe X, Y, Z. Toate aceste proceduri se adresează preponderent cauzei, ca și mobilizarea vertebrală, în timp ce fizioterapia se adresează efectelor. Iată de ce vorbim de un tratament multimodal. Cu alte cuvinte, noi îl putem ajuta pe pacient în a stabili dacă are sau nu indicație chirurgicală, pentru că există și cauze neurologice care impun consult neurochirurgical, și din fericire, procentul pacienților care au indicație per primam de chirurgie este extrem de redus. Și cei mai mulți pacienți cu probleme ale spatelui au indicație de terapie nechirurgicală în marea lor majoritate.